De partea lui Ilie, pentru Luiza, pentru Lucian, toată familia lor frumoasă, pentru Vilia nostru, să rămână 100 de euro de Dumnezeu fericire. O Hanamico, ia-uzi. Luisa, Anais și Sedan. Anais și Sedan prima dată. Eu nu mai mor, Doamne, niciodată. Fiindcă am băiat și fată. Azi e Filip fericit, care tot ce și-a dorit. Nu te-a lăsat Dumnezeu, că a simțit sufletul tău. Filip, eu nu mai mor, Doamne, niciodată. La Filip, pentru Sedan, Anais și pentru Luiza, să rămână ei 15 milioane. Și Davini, amolo, asta-i melodia mea pentru băiat și fata mea și Luiza mea. Nene, nene, asta-i melodia mea pentru băiat și fata mea și Luiza mea. Nene, haide grupa, Mario pentru Vini, 20 de milioane să rămână. Cel mai dulce cu mantru Mario. Doamna Luisa, două vorbe. Fii bărbate, au fericit. Ți-am făcut ce ți-ai dorit, să nu te pătăcăși. Fii fericit viața toată, ți-am făcut băiat și fată. Și să-ți meargă bine ca să ne nevastă norocoasă. Tot de la Hanamicu, Hanamicu, de la Ilie, pentru familia lui Vini, să rămână mult. În continuare, dar eu pentru Vini și Luisa și pentru copiilor. De la Ionuț, de la mama lui Vini, avolo, pentru Nora e cea mai frumoasă și norocoasă. Și băiatul ei cel mai fericit să-i trăiască, să aibă noroc. Ce spune șefa Luisa? Luisa, de la Gino, pentru cumetrii lui ăștia frumoși, Vini și Luisa, mă! Să rămână din suflet. Fii bărbate fericit, fericit. Ți-am făcut tot ce ți-ai dorit, să nu te pătăcăși. Fii fericit viața toată, ți-am făcut băiat și fată. Ți-am făcut băiat și fată, să nu suferi niciodată. Dar Luisa e cu dorul, să faci bani când stai pe loc, bani când stai pe loc. La la, la la. Dar
lui Isaia norocoasă, cu minte și credincioasă, Luiza norocoasă. Wilson pentru fratele pentru Vini 5 milioane 10 milioane 15 milioane 20 de milioane 25 de milioane Șeful Wilson 30 de milioane așa cum se vede 35 de milioane pentru Luiza 38 de milioane 41 de milioane Sedan și Anais. Să rămână Wilsone, să rămână o șeful mai baron Lucian să dă mare cu băieții lui și Vili care a făcut cele mai mari bucurii în viața lui. Aolo! Și Wilson al nostru să rămână șeful. Au ce spune Vili. Întisarma. Avargă-mă. Vili! Să rămână. Copii. Sedan și Anais. Vine așa. Au ce cu drag mă-ntorc acasă. La nevasta mea frumoasă mă așteaptă credincioasă. Și mă-ntorc cu fruntea sus la șefa mea Anais. Și-o valoare la valoare șeful meu este Sedan. Pentru cine vreau să moare? Pentru șeful meu Wilson. Cum m-a învățat Lucian că am un frate la paroare ce cu foc cântă salat. Dinastia Constantin, eu la toată lumea spun. Ai Vili, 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 să te bucuri zi de zi. Am familie frumoasă, lumea mă invidiază. Șagă-ne-mă, la-la. Pentru cea mai frumoasă noră, Cleopatra frumuseții. Băiatul meu când te privesc, o strofă. Am familie frumoasă, lumea mă invidiază. Hai Luiza, norocoasă, ține Doamne, sănătoasă, e prea frumoasă. Luiza, norocoasă. Sărăciune. Din Badalul Raimond, pentru Vili cel mai fericit. Cel mai fericit venit pentru Lucian, șeful meu de acum încolo. Să rămână lui copiii lui. Raimond, 100 de euro pentru naș. Să dăm regele. Să rămână Raimond, să dăm regele. Ia vă rugăm unul. Al doilea naș. Roberto! Pentru Vili. Șefa Luiza. Copiii botezați. 15 milioane. 18 milioane. Bossul Lucian. Pentru toată lumea de la Roberto Nașu, care vă simțiți bine. Să rămână Nașule. Ultimul refren. Băiatul meu, vreau să te primesc mereu. Te primesc mereu. De la Florin Constantin,
De cea mai fericită mamă, pentru Luiza I-auzi cum vrea. Băiatul meu, vreau să te privesc mereu, că ești cu Băiatul meu, vreau să te privesc mereu, că ești campionul meu și vine șeful meu. Să rămână! Mergem la Roberto!